Da, bună ziua! Acest video nu este tocmai un video, este o anunțare pentru următorul video, care va fi de-abia peste o săptămână, cel mult două, pentru că mai este puțin timp de școală și mai am ceva treabă. În rest am material de filmat, l-am filmat, dar nu-l postez momentan. De ce? Nu mă întrebați că nici eu nu știu. În fine. În rest, nimic special. Dacă aveți lămuriri sau ce ați vrea să filmez, lăsați-mi în primul video, că acolo mă uit cel mai mult. De alta, da, de. Și la revedere. Bye bye.